Okay. Opa. Hai că am uitat la valier. Pauză. Știi momentul ăla când simți că trebuie să spui ceva, dar n-ai avut curajul până acum să o spui? Well, ăsta e momentul meu. Nu e un clip obișnuit, nu e despre motoare, echipamente sau trasee cool, e despre mine, e despre ceea ce s-a întâmplat, e despre ceea ce urmează și despre lupta aia pe care nu o vezi în vloguri. Asta nu e un goodbye, e o pauză, dar una pe care am simțit că trebuie să ți-o explic. Așa că ascultă-mă. Observați această orteză de pe piciorul meu? Bun. Țineți minte această imagine pentru că este motivul pentru care până după rezidenția cel mai probabil nu o să mai fac content pe moto. Nu glumesc, nu e clickbait și nu e ceva ce mi-aș fi dorit să spun vreodată. În primul rând, am piciorul rupt, în reconstrucție. În al doilea rând, am o tijă în tibie și 3 șuruburi în călcâi. Peroneul a fost rupt și el. Ok, până aici pare gestionabil după ce se reface, dar știți ce mai e? Tija asta e necompatibilă remene. Adică, ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă, Doamne ferește, se mai întâmplă ceva și trebuie să fac chiar un remene, nu pot să-l fac. Și, sincer, nu prea vreau să văd chestia asta live. Chiar dacă, să zicem, nu mai ajung la remene, există și altă distracție. Dacă fac o mișcare greșită, dacă mă lovește ceva prea tare, dacă pur și simplu calc strâmb și destul de puternic, tija se poate îndoi. Dacă mă accidentez ar putea să fie mai nasol. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că se pot rupe vase de sânge, se pot rupe nervi, se pot rupe mușchi, se poate rupe genunchiul și știți cum e cu operațiile de genunchi, nu? Că poți să te operezi în cea mai scumpă clinică din România, vorbesc, cu cei mai buni doctori și e posibil să nu iasă bine. Așa că întrebarea e, merită să risc pentru un clip, pentru niște vizualizări, pentru a inspira oamenii, să-mi risc sănătatea? Și acum, partea cu adevărat grea, nu e vorba că mi-e frică să mă urc pe motocicletă. Dacă mi-ar fi frică, n-aș mai merge niciodată. Problema nu e frica, problema e că nu-mi permit să mai trec prin rahatul ăsta încă o dată. Altă fractură? Ok, nu mă deranjează. Altă operație? Nicio problemă, be my guest. Dureri? Trec, există analgezice, etc. Dar să stau degeaba, să stau și să mă uit pe pereți, să-mi număr zilele în orteză sau în pat și să nu pot să-mi continui viața, asta te distruge psihic. Să ai planuri și să vezi cum ți se prăbușesc sub greutatea unui os rupt sau oase. Să știi că ai putea să faci ceva, dar fizic corpul tău nu cooperează, efectiv îți toarce creierii. Prima dată când m-am ridicat după operație, am zis, gata, merg la wc și eu ca omul. M-a luat o amețeală gravă. Îmi venea să leșin și să plâng de nervi în același timp, dar a trebuit să mențin un tonus pozitiv pentru că era mama lângă mine și ca să nu îngrijorez mai mult decât atunci când m-a văzut că m-am albit la față, dând să leșin, a trebuit să mențin tonusul. În alte dăți, am plâns de nervi că nu pot să ies din casă, că nu mă simțeam suficient de refăcută încât să fac pasul ăsta. Și crede-mă că nu mai vreau să trec prin asta. Și hai să zicem că decid să ignor tot și să mă urc chiar pe motor. Și se întâmplă ceva. Și îmi fracturez celălalt picior sau o mână. Ce facem atunci? Păi avem un nou scenariu, care e absolut horror. Lăsând sănătatea deoparte, nimic nu este mai presus decât UMFCD-ul.
draga mea facultate de stomatologie mi-ar fi prelungit studiile cu 1 an din cauza unor absențe motivate medical timp de o lună și jumătate, pentru că regulamentul nu tolerează absenteismul. Mort copt, trebuie să fii la facultate. Dacă nu eram capabilă să mă teleportez la facultate cu Uber-ul, aș mai fi stat 1 an pe bară. Adică am făcut 5 ani jumate de facultate, ca în ultima jumătate să mă nec ca țiganul la mal și să mai pierd 1 an pentru un picior. Mă scuzați, cei de etnie romă, nu e destul că fac 30 de ani anul ăsta, merită să mai risc și mai mult a doua pasiune a mea. Pe 4 martie am pregătit o parte din clipul ăsta la 11 noaptea fix, când mă bufnise plânsul de nervi. Pe 14 februarie am avut căzătura. În tot timpul ăsta, de când am ajuns în spital, am trăit niște lucruri care m-au afectat mai mult decât fractura în sine. Am asistat la prietena mea cea mai bună plângând în holul spitalului, implorându-mă să nu mă mai urc pe motocicletă niciodată. Am asistat la părinții mei care mi-au făcut teorie zilnic, de dimineață până seara, cum apărea un peisaj, despre cum ar trebui să-mi schimb viața și să renunț la motocicletă, la o persoană apropiată spunându-mi că poate ar fi mai bine să iau o pauză, că poate ar trebui să-mi pun întâi viața în ordine. Și în afară de toate astea, au fost și o mână de oameni cunoscuți care mi-au spus că o să continui și mi-au dat speranță că nu toți oamenii se dau bătuți și mai ales că nu încearcă să-i facă pe alții să se dea bătuți. Din cei care mă urmăresc și nu-i cunosc personal, au fost foarte mulți care m-au încurajat, care au vrut să mă ajute și care mi-au oferit ajutorul în caz că am nevoie. Cred că m-am reformulat aici de 2 ori. Și pe această cale vreau să le mulțumesc din nou. Și sincer, oricât de tare și răspicat am spus că o să continui să merg pe motor, că nu mă las, că asta e pasiunea mea, în toate zilele astea mi-a fost foarte greu. Dar am încercat să fiu optimistă. Mi-am păstrat tonusul pozitiv. Am răspândit optimism cu fiecare ocazie, chiar și în salonul de spital sau în spital, sper că și în spital. Dar când toată lumea din jur îți repetă, poate ar trebui să te oprești, poate e timpul să renunți, poate e mai bine să nu mai faci asta. Nu vezi că îți rup picioarele? Începi inevitabil să te îndoiești de tine. Oricât de tare ai fi, oricât de mult ai crede în tine, când ți se spune că când ți se spune constant că nu mai trebuie să faci asta, începi să ai momente în care te întrebi, băi, oamenii ăștia poate chiar au dreptate, dar vedeți voi, eu nu sunt o persoană care renunță ușor, sunt încăpățânată, al naibii de încăpățânată. Când mi se spune că nu pot să fac ceva, îmi vine să-l fac și mai tare. Și dacă e nevoie, mai pun și un clip pe YouTube ca să vedeți că am putut. Dar nu ca să îți demonstrez ție sau altcuiva că pot. Nu ca să demonstrez că am dreptate. N-am nevoie de validarea nimănui. Ci ca să-mi demonstrez mie că viața e în mâinile mele și în ale lui Dumnezeu sau ale lui Allah sau în ce crede fiecare. Iar controlul principal asupra alegerilor mele îl am eu. Și doar eu. Și da, m-a afectat enorm să văd oameni dragi că se sperie pentru mine. M-a afectat să-mi văd prietenii plângând, să-mi văd părinții triști, să simt că toată lumea încearcă să mă tragă înapoi de la ceva ce iubesc și mi-aduce bucurie.
Bine, și oase rupte, dar trecem peste asta. Revenind. Dar ce mă emoționează teribil și mă și bucură enorm în același timp e când văd când cineva mă încurajează, când cineva îmi spune băi, știi ceva, o să continui, o să te ridici, o să mergi mai departe. Când văd că nu toată lumea încearcă să mă facă să mă dau bătută, că mai sunt și oameni care înțeleg că viața nu este despre a renunța și asta contează enorm. Și ca să fie clar, accidentul ăsta nu s-a întâmplat pentru că nu știu să merg, nu. Îmi dau foarte bine seama unde mă pricep și unde trebuie să mă opresc. Nu sunt vreun Rossi sau vreun pilot de curse. Poate cine m-a văzut prin trafic și a făcut cruce. Însă în momentele alea sunt în control. Singurul lucru pe care știu că clar că nu-l pot controla sunt alți șoferi și mi-o asum. Dar de data asta a fost altceva. Eram obosită, eram însetată, înfometată și pentru o secundă am avut un blank. Bine, cred că am fost neatentă. O secundă, mi-a scăpat mâna în gaz și am ajuns pe linia de tramvai. Atât, un moment. O secundă în care creierul meu a zis I'm leaving the group și motorul a luat o razna și n-am mai vrut să-i dau drumul. Dar dacă vreți să ziceți că am greșit ceva, ok, am greșit ceva. Am plecat obosită pe motor. Concluzia e că nu trebuie să mă mai urc obosită, leșinată de sete și de foame pentru că o să greșesc. Nu trebuie să iei decizii tâmpite doar ca să ajungi mai repede acasă. Și știți ce e ironic? Mama, care mi-a făcut teorie zi de zi, că într-una din zile i-a scăpat porumbelul, îmi pare rău că nu te-am trimis la un curs de perfecționare pe moto. Și sincer, și mi-mi pare rău. Dar realitatea e că un curs nu m-ar fi salvat de la căzătura asta, pentru că nu a fost o problemă tehnică, a fost o problemă de neatenție și prostie cruntă, de cum am urcat eu pe motocicletă, de starea în care am fost pe motocicletă și de oboseală și asta e lecția pe care o iau cu mine aici. De pe 17 martie am început să merg iar la facultate cu Uber-ul și 2 cârje după mine ca să-mi fac prezențele și asta, oricât de mult m-a deranjat financiar și psihic, m-a întărit și m-a adus înapoi ușor din starea de vegetație în care intrasem după 2 săptămâni de stat în spital și 2 săptămâni de dădăcit la părinți. 2 săptămâni de facultate, să știți că fac minuni. Nu medical, dar psihic fac. Când filmez acest clip e 1 aprilie, pentru că a trecut de 12 noaptea. V-a prins gluma, nu? E needitat, neprelucrat. Inițial am vrut să-mi cer scuze pentru că am pișat ochii mai devreme, dar sinceră să fiu, consider că a putea fi vulnerabil în fața unei mulțimi atât de mari de oameni, chiar și în online, chiar și filmat înainte, nu live, e totuși un fel de putere. N-am făcut-o ca să mă lamentez în vreun fel, așa am simțit, asta v-am arătat, sunt gândurile pe care le-am avut și n-am putut să le filmez la momentul respectiv, dar emoțiile sunt aceleași. Poate că unii oameni sunt puternici că nu-și arată emoțiile, poate că alții sunt puternici pentru că nu afișează mereu o emoție falsă și au curajul să-și dea arama pe față. Ieri a fost prima zi în care, azi, oarecum, în care am condus mașina din nou, da. Mi-a fost mai ușor să conduc o mașină decât să merg pe ambele picioare, fără cârje. Da, amuzant, știu. Dar am aflat că n-am scăpat de recuperare, ca printr-o minune, cum visam eu,
dar că oasele mele s-au sudat cât de cât. Era evident că o să se întâmple așa, dar na, speranța moare ultima. În orice caz, ieri a fost momentul în care am realizat că e imposibil să renunț definitiv la felul în care m-am format în ultimii 2 ani și ceva. Deci, ce urmează? Păi, evident, nu dispare Ride or Teeth, așa că nu renunț la moto. nu mă las nici de content, dar Ride o să ia o pauză temporară. O să mai apară content de moto, dar pentru că am filmat anul trecut, slavă cerului, și n-am avut timp să le editez, dar până după rezii sau până scot tija asta nenorocită din picior, o să ne liniștim o leacă. N-am nevoie de încă operație, adică da, am nevoie de încă operație ca să scot tija, dar nu ca să-mi pun alta. N-am nevoie să-mi smulg neuronii de nervi și de plictiseală încă o dată și să mi se scurgă pe canapea și nu pot să le fac oamenilor din jurul meu ce le-am făcut acum încă o dată. Și vreau să termin și facultatea și să scap de rezii. Bine, după rezii urmează rezidențiatul propriu-zis, dar trecem peste. Așa că probabil o să mai fac content despre moto din casă, despre cum e să supraviețuiești când ți se topesc nervii de plictiseală sau despre stomatologie, că până la urmă ceva trebuie să fac până mă pot sui iar pe motociclete. Dar ca să fie clar, Ride or Teeth nu moare, Eliza e încă în viață și optimismul la loc, doar că Ride or Teeth ia o pauză tactică, aș zice eu. Ne adaptăm, mergem înainte, că vorba aia nu ai cum să mergi înapoi. Și credeți-mă, dacă ar fi fost o altă opțiune, o luam. Așa că dacă ai ajuns până aici, îți mulțumesc. Dacă te-ai regăsit cumva în ce am spus eu, lasă-mi un comentariu sau lasă-mi un singur emoji ca să știu și eu că n-am vorbit singură. Nu renunț, doar respir și revin. Dă un subscribe dacă vrei să fii împreună cu mine în călătoria asta, chiar și când nu sunt pe motocicletă. Așa că ne mai auzim. Nu cum îmi place mie atât de mult cu aventuri, cu motoare, cum planificasem. Sigur nu reușesc să-mi fac tura aia în Iran, cum visam eu să o fac după rezidenția, dar sigur o să fie ceva. Hai, v-am pupat!